domnul Iohannis. Și toți cei care locuiți pe pământurile românești. Bă, am și eu o întrebare pentru voi. De ce vindeți țara asta? Bă, fraților, nu mai pot să mai intru la ei. Am și eu câte ceva de zis așa, nu știu, dacă mă susțineți bine, dacă nu treaba voastră, e treaba voastră ce faceți. Bă, fratele, frații mei, bă, e scrocherie pe față, ăștia vă țin în casă să facă ei fel și fel de mânerii, fel și fel de masonerii, fel și fel de chestii, fraților. Bă, ăștia sunt puși să facă ceva mare în 2020, credeți-mă pe mine, pe cuvântul meu. Bă, fraților, terminați-vă cu prătiile astea, bă. M-ați blocat pe Facebook, mass media. De ce m-ați blocat? Că mă vedeți că mă urmărește multă lume? De ce blocați lumea? Să nu filmăm cerurile? Nu vă înțeleg. Care-i scopul vostru? De ce ascundeți atâtea? Vi s-a oferit locul ăla, pătricica aia pe lună? Vi s-a oferit? Bravo, bă, sunteți tari. Nu voi fi că mă de Dumnezeu, da, doar Dumnezeu chinuiala pe care o trag eu în România asta. Chinuiala pe care o trag eu în România asta, să tragă pe capul vostru. Iohannis și toată mass media. Țară de tot rahatul. Bă, fraților, m-au blocat, fraților, din cauza că, pana mea, am înjurat amalea, da. Înjuri, frate, că te ia dracii ce vezi pe live-uri și pe alea. Bă, care sunteți cu mine, care nu, dați-vă mai în două, așa, dați-vă mai acate, că n-ai tu spațiu destul. Bă, mâncameți. Bă, ce aveți, mă, cu mine, mă? Trăiască familia voastră. Bă, noi n-avem nicio vină. De ce vă faceți voi masoneriile voastre, mă? Vreți să pliniți Biblia? Păi, bă, nu că nu cred în Dumnezeu, că cred, mă. Dar eu cred în felul meu, mă, și în Dumnezeul meu. Nu în Biblia lor. Pișeau, mă, și pe Biblia lor. Care vor să o facă după ei. Că ăștia asta vor să facă. Vă țin în casă, fraților, și vor să facă scripturile care sunt scrise în Biblie. Pentru că masonerii sunt mari, frate. Ăștia mari sunt puternici. Nu știți voi nimic. Noi ce facem acum, ăștia au făcut cu zeci de ani în urmă. Credeți-mă. Ceaușescu a murit într-un elicopter care e utilizat acum, fraților. Are tehnologie care e utilizat acum. Ceaușescu, credeți-mă. Elicopterul Ceaușescu are toată tehnologia, are elicopterul care l-a avut Ceaușescu. Verificați. Care e și acum. Nu ni se oferă toate, credeți-mă. Fraților, băi, libertatea e scumpă, mă. E scumpă, fraților. Și știți de ce vă zic așa? De asta vă zic. Știu ce mi-aș dori și eu să calc și eu cu piciorul pe nisip, dar vezi tu, cineva mă ține. Problema mea. Așa că există multe chestii care am putea să le facem, dar nu le știm. Suntem 7 miliarde de oameni pe 1% din pământul care ar putea fi locuibil, fraților. De ce suntem prea mulți? Am și o întrebare pentru voi. Cu toată școala mea care o am eu, cu toată știința mea care o am eu, întreb și eu pe voi, de ce din 7 miliarde de oameni, de ce să zice că suntem prea mulți pe 1%
Că locuim pe 1% din tot pământul care ar putea fi locuibil. De ce suntem prea mult? Că nu vor ei să se extindă? Bă, fraților, suntem în pușcărie deja, credeți-mă. Ar putea fi raiul. Dar cineva ține chestia, barajul. Credeți-mă, ar putea fi raiul. Ăștia spun că dacă n-ar fi legi, ar fi haos. Bă, aveți dreptate, ar fi haos. Dar ar fi haos până la un moment dat. Bă! Odată. Haos, bă! Nu ca fraierii ăștia care vă chinui și nepoții, și copiii, și strănepoții, și tot. De când vă nașteți până muriți, plătiți taxe. Așa că, voi fraților, rugați-vă la Dumnezeu, Dumnezeu cu voi, Domnul Iisus Hristos, adevărat, Fiul lui Dumnezeu, care e în inima noastră, nu în Biblie și nu în cărți. În Dumnezeu vostru rugați-vă, mă, la voi. Rugați-vă la voi înșivă. Ăsta e Dumnezeu din tine, credeți-vă. Eu ce-am învățat, eu sunt așa de la 7 ani de zile, prieteni. Eu sunt așa de la 7 ani de zile. Sunt așa de la 7 ani de zile. Nu am clasă, nu am școală, dar vorbesc engleza pe litere, am permis auto și știu și bănuiesc că au dreptate și e logică treaba că pământul e făcut în 4 miliarde de ani. Da? Mulți nu știu chestia asta. Cu toate că aveți multă școală la viața voastră. Bă, treziți-vă, oameni buni. Libertatea e cea mai scumpă pe lumea asta. Credeți-mă. Dacă vreți bine, trebuie să fie bine pentru toată lumea. Nu numai pentru ei. Pentru toată lumea, frate. Cum zice și domnul Gigi Becali. Eu țin cu Dumnezeu, cu Domnul Iisus. Adică cu toată lumea, frate. De ce ne ții pe noi în casă? Și voi ieșiți afară? De ce eu stau în casă și Iohannis se întâlnește cu Donald Trump? De ce? N-am înțeles. De ce vă sute de lumini scrise ca în Biblie? Veți vedea și veți auzi trâmbițe și veți vedea sute de lumini pe cer și alea. De ce fac ei așa? De ce? Îmi pun eu întrebarea asta cu toată știința mea. Doamne, de ce? Păi măi, Doamne, nu vreau decât să ducă și eu o viață ca a mea, Dumnezeu meu, mă duc la Dumnezeu meu, la Domnul Iisus al meu, fără Biblie, fără nimic. Că Dumnezeu a zis, unde pui în genunchi, acolo e biserică. N-am nimic cu nicio religie. Vă iubesc pe toți, că e țigan, că e român, că e japonez, că e englez, că e american, că e polonez, că e african, austriac sau belgian sau tot. Mă, fraților, dar nu faceți bine numai la voi, la neamul vostru. Nu faceți bine numai pentru voi. Faceți-vă pentru toată lumea, fraților. Haideți să facem raiul pe pământ. De ce ne manipulați cum vreți voi? De ce vreți să vedem cum numai ce vreți voi? Eu în România nu pot viziona filmul pe internet care eu l-am făcut. Straight into Darkness from 2003. Trailer and full movie. I cannot do it. Here in Romania. In Italy pot să fac. În Italia pot să văd filmul meu. De ce? Cât de controlat suntem. Nu vă dați seama voi. Nu vă dați seama. Spune că unda noastră
Nu dă voie la unda lor să luăm legătură cu Domnul nostru. Care undă? Care undă? Cumva 5G-ul? Vă întreb și eu, pentru un prieten. Pentru un prieten. Cumva 5G-ul? Bă, fraților, Copiii au mâncat. Neagra nu a mâncat. atât dar vreau să vă neagra. zic. Rugați-vă la Domnul Iisus, al vostru, al nimănui. Hai, dați-mi ce. Nici al lui mama ta, nici al lui tatăl tău. Că nimeni nu știe cât de păcătoși ați fost. Ha? Roagă-te doar la păcatele care le-ai făcut. Iartă-ți-le tu. Și iartă-le și pe alul celuilalt. Dar nu prosti lumea pe față, fraților. Nu prostiți lumea pe față. Vom ajunge să fim vânduți, credeți-mă. Vom ajunge să fim vânduți. Cum am mai fost. Cum au fost ai noștri. Pentru că așa scrie în cărțile pe care ei ni le-au pus la piață liberă. Ba chiar gratuite. Ce să mai văzim, mă, fraților? Treziți-vă la realitate. Băi, eu dacă aveam picioare, eu ieșeam la luptă. Și acum ies. Pe cuvântul meu, dacă vă mint. Dar dacă aveam picioare, începeam primul să fug. Credeți-mă. Începeam primul să iau la fugă. Cât de tare. Să iasă scântei din picioarele alea. Pe cuvântul meu. Nu se mai poate. Credeți-mă. Vă pupă Vio și vă iubește și vă așteaptă pe noul lui canal de Vio Show. Dați subscribe și susțineți-mă acolo mult. Vă pup și vă iubesc.